Astăzi nu avem număr de concurs 1 în urma tragerii la sorți. Începem cu numărul 2 din Bulgaria, reprezentând Tip Auto Sibiu, Hristov, câștigătorul de ieri de la juniori. Mulțumim și felicitări. Cu număr de concurs 3 nu avem, deci numărul 1 și 3 nu vor fi astăzi la juniori. Cu număr de concurs 4, câștigătorul locului 2 de ieri, de la Brăila, Popa Andrei. Felicitări, Andrei, mulțumim. Cu număr de concurs 5, tot de la Brăila, Deculescu Cristian. Te felicităm și pe tine, mulțumim. Cu număr de concurs 6, reprezentând clubul nostru, Clubul Voința, Dragoș Mos, locul 3 ieri. Și cu număr de concurs 7, Dragu Adrian, tot de la Brăila. Felicitări, îți mulțumim și ție. Trecem la prezentarea seniorilor. Din start vreau să spun că nu o să avem numere de concurs 4 și 13 astăzi. Numărul 1, pentru Voința Sibiu, Ungureanu Florel. Cu număr de concurs 2, Popa Fănică. Cu număr de concurs 3, Iancu Eugen, CSDA București, Popa Fănică de la Brăila, da, deja îl cunoașteți. Tot pentru CSDA București, maestrul sportului, Gheorghe Marian. Mulțumim pentru prezența dumneavoastră aici. Cu număr de concurs 7, fac și o rectificare cu această ocazie. Veteranul de vârstă al curselor, Fogoș Imre Senior, are 59 de ani și o evoluție extraordinară ieri. Cu număr de concurs 7, tot din Ungaria și legitimat tot la Clubul Voința din Sibiu, Fogoș Gabor. Cu numărul 8, reprezentând Tip Auto Sibiu, simpaticul Milen Manev. Număr de concurs 9, Fogoș Imre Junior, fiul lui Fogoș Imre Senior. Număr de concurs 10, un alt fiu al maestrului sportului. Este vorba despre Gheorghe Adrian. Cu numărul 11 și îl felicit și personal pentru evoluția de ieri, Stănel Gheorghe. Cu număr de concurs 12, la seniori va intra și astăzi juniorul Mos Dragoș de la Voința Sibiu. Cu numărul 14, Hristov, reprezentant Tip Auto Sibiu. Cu numărul 15, de la CSDA București, Barabașu Florin. Și cu numărul 16, pentru Voința Sibiu, câștigătorul de ieri, la seniori, Patrick Năg.